Dragi prieteni, am hotărât să facem acest live din holul Tribunalului București. Ne aflăm în fața sălii 220 Liceus Administrativ și Fiscal. Am descoperit astăzi, cu bucurie, sincer, că un om avocat la dispoziția instanței de a-l da afară, pentru că nu avea mască pe față, a intrat în contradictorialitate perfectă, conform Constituției României, cu aceasta. Deși aceasta a chemat jandarmii în mod obedient, ca de obicei, au pus mâna pe domnul avocat în exercitarea atribuțiilor. Atenție mare, oameni buni, ăsta este abuz și nu numai. Bineînțeles, eu fiind și fără mască, la fel ca și domnul avocat, m-a dat și pe mine afară. Cu permisiunea domniei sale, o să facem acest live, să vorbim despre decizia Curții Constituționale 50 pe 15/2/2022. Domnul avocat, vă rog. Bună ziua tuturor! Eu sunt persoana care a refuzat să-și pună masca. Arătați-mi regulamentul care îmi permite să înregistrez. De protecție în sala de judecată. Consider că decizia CCR, sunt în live, care a fost adoptată și live și ieri, are aplicabilitate cu privire la toate situațiile pendinte, la toate situațiile care vor apărea de acum încolo referitoare la purtarea măștii. Atenție! Modificarea din ordonanța 192 se referea la toate spațiile publice, deci atât la spațiile din interior cât și la cele din exterior. Este o aplicare, este o interpretare eronată pe care oficialitățile o trâmbițează, că se referă numai la aplicarea în exterior purtarea în exterior a măștii. Nu. Acea ordonanță 192, deși formal își poate produce efectele, însă, în realitate, situația juridică creată va fi anulată de orice fel de instanță și în speța de față, dacă voi primi o amendă, o voi contesta și voi câștiga datorită acestei decizii a Curții Constituționale. Repet, până la publicare, că se tot bate toba pe faptul că până la publicare nu ar avea efect această decizie. Ba are niște efecte extrem de importante, pentru că de la momentul publicării se ia în considerare efectul general și obligatoriu acestei decizii, însă nu se poate face abstracția a faptului că un text, o dispoziție declarată neconstituțională ar putea să mai producă aceleași efecte pe care le-ar fi produs dacă nu ar fi fost declarată neconstituțională. Deci, dragilor, nu mai ascultați, nu mai fiți obedienți, vă spune o persoană care astăzi a refuzat să-și pună masca în sala de judecată. Vă îndemn pe toți să respectați legea fundamentală. Mulțumesc! Deci, prieteni, domnul avocat o să depună plângere împotriva domnilor jandarmi. Dacă nu o va face domnia sa, o voi face eu cu plăcere și vom sesiza și Consiliul. Eu cel puțin o să sesizez Consiliul Superior al Magistraturii și asociația, în calitate de președinte al Asociației Civice Stop Discriminării Cetățenilor. Și bineînțeles vor urma multe dosare, atât în penal cât și în civil. Nu este normal ca un judecător care ar trebui să judece în temeiul legii, articolul 1, aliniatele 3-5 din Constituția României. Sunt texte fundamentale, sacre, e precum Biblia pentru preoți. Nu putem să spunem că putem să încălcăm asta, că, vezi, Doamne, nu s-a publicat în Monitor Oficial. Asta este o prosteală. Atâta timp cât s-a dat un comunicat de presă de către Curtea Constituțională, îmi poate spune cineva și mie care este raționamentul. Ordonanța 192 a fost declarată neconstituțională în ansamblul său. În ansamblul său. Se face referire și la locurile de muncă. Acesta este locul meu de muncă, unul dintre locurile de muncă. Faptul că merg la tribunal și reprezint o parte este un loc de muncă. Și domnul jandar tot la locul de muncă este. Deși dânsul ar putea să aplice această decizie a Curții Constituționale imediatamente, în momentul de față. Acest joc care se face legal cu data publicării are doar, să spunem, intenția de a trage de timp, ca să spunem așa. Oficialitățile sunt clar lăsate, cum se spune, în offside de decizia Curții Constituționale, care este dreaptă și legală. Este dreaptă de când a apărut această ordonanță, datorită acelei lipsei avizărilor necesare, era neconstituțională din acel moment. Este foarte bine că această Curte Constituțională s-a plecat și asupra acestei ordonanțe și așteptăm ca ea să
se aplice și asupra stării de alertă, care este într-adevăr, această stare de alertă este depășită și a depășit toate intențiile, obiectivele legale. Nu mai putem vorbi de o stare de alertă prelungită la nesfârșit printr-o hotărâre de guvern, care, culmea, aceste hotărâri de guvern sunt declarate nelegale în aproape toate curțile de apel din țară. Domnilor, vă rog frumos, respectați legalitatea în sensul în care Curtea Constituțională a stabilit că prin decizia sa, legea fundamentală este cea mai importantă în țara asta. Mulțumesc. Un nume și un prenume pentru domnul avocat. Mă numesc Cătălin Dinulescu, sunt din Barou București. Deci, dragilor, dacă aveți nelămuriri și nu sunt suficiente aceste lămuriri date din partea unor persoane cu pregătire juridică, vastă experiență procesuală, un domn avocat și un domn consilier juridic, puteți să-l contactați pe domnul avocat în privat să cereți mai multe lămuriri. Dar nu mai plecați capul. Vorba aceea românească, capul plecat, sabia nu taie, asta e o vrăjeală. Depinde de mâna în care se află sabia, credeți-mă pe cuvânt. Toate cele bune vă doresc, sănătate!